Ăsta este actul de credință. Deci nu avem nevoie de perle, de mărgăritare, de diamante, de nu știu. Da, sunt icoane împărătești făcute la mare artă. Dacă mergem în Marea Rusie, avem cupole de biserici care au 400-500 de kilograme de aur. Este evlavia față de Dumnezeu, nimeni nu are ceva împotrivă. Foarte frumos că se face pentru Dumnezeu, nu e nimic rău. Dar vreau să spun că oriunde te-ai întoarce, asta este vorba marelui duhovnic Arsenie Papacioc. Era înainte, el povestea cu gura lui la o conferință, era înainte de a fi în închisoare, să-i prindă, era acuzat de legionarismul ăsta, cum era în timpul comunismului. Și zice că s-a întâlnit cu o femeie săracă și n-avea la el decât 5 lei și o pâine. Și i-a dat femeii pâinea respectivă și acei 5 lei. Și femeia a spus așa: Părinte, Dumnezeu să te audă încotro te întoarce. Mult a meditat bătrânul la vremea respectivă. Cum adică să te audă Dumnezeu încotro te întoarce? De el nu-i peste tot? Și zice că și-a dat seama de cuvântul acelei femei în timp ce era băgat într-o zarcă, probabil un loc foarte ciudat al închisorii, unde erau pedepsiți mai crunt, cei care erau mai mistici, mai ambițioși, mai rugători, mai luptători. Și-a zis că era o apă până în glezne, un frig din ăla groaznic. Ei erau cu hainele alea a lor de pușcăriași pe ei, ud de la picioare. Era un întuneric de nepătruns, nu știai unde e răsăritul, unde e apusul, unde e nordul, unde e vestul. Și lui a venit deodată ideea: băi, n-are rost să mă mai chinuiesc. Mă pun jos aici în apa asta, mor, mă răcesc, fac hipotermie și am scăpat. În clipa aceea îi vine în minte vorba acelei femei: Dumnezeu să te audă încotro te vei întoarce. Și fără să știe în întunericul ăla unde este, zice că a luat poziția de rugăciune și a zis așa: Doamne, dacă Tu crezi că eu mai pot scăpa, ajută-mă. Și povestește bătrânul că atunci a simțit o bătaie pe umărul drept și a zis așa: Arsenie, curaj că mai avem treabă. Și dumnealui a trăit până pe la 97-98 de ani. Deci, asta e puterea rugăciunii. Asta înseamnă tu să pătrunzi rugăciunea. Aici vorbim de rugăciunea din stratul 1. Și acum mergem în rugăciunea din clasa a doua. Aici avem cerealieri, cei cu semințe, cei cu hrana de asta din rădăcinoase, ei ăștia se numesc azi vegani. Vegan e altceva și cei care au posturile înalte cu totul altceva. Cei care trăiesc, fructiferi de fapt se numesc. Și în această categorie intră pusnici foarte, foarte sporiți, cum ar fi Nitrea, Valea Nilului, care ăștia pot trăi, de exemplu, într-o zi, cu un pahar de apă cu puțină sare ca să nu se dezhidrateze și cu 3, 4, 5 curmale pe zi sau poate un pesmet chiar seara. Acolo fiind foarte cald, nu-i problema caloriilor de foame. La noi aici, dacă vine un ger de minus 10 grade și ai mâncat 3 curmale, a doua zi te ia cu targa. Ei, acolo fiind foarte cald, apa. Cine poate posti de apă e tare, nu de mâncare, că acolo nu ți-i foame. Și la această sporire ajung, dacă citești tratatele de știință, vor spune că așa spune, că Sfinții Patericului aveau halucinații de la foame, aveau viziunea iurea că nu era oxigenat creierul din cauza înfrânării și a postirii și aveau vedenii de astea false, imagini, cum s-ar spune în termen modern, că mergi prin pustiu și vezi fata Morgana înainte de a muri. Prostii. Deci acei sfinți vorbeau cu dracu, față către față. Avem îi plin patericul de mustrări, cum îi mustră. Spune că Sfântul Antonie mergea într-o vale cu ucenicul și îi spune: taci. Și ucenicul îi spune: ce vorbești, părinte? Ce cu tine? Ce să tac? Cine vorbește? Am spus să taci. Ia uite. Îngerii duc sufletul Avei Amun la cer. Și tu de unde știi asta? Păi tu nu vezi îngerii cum însoțesc sufletul în zbor către Dumnezeu? Și hai să mergem la mănăstirea aceea să vedem. Și când ajung la lavra cuviosului Amun, episcopul Nitriot întreabă, zice: ce face Ava Amun?
Păi, acu 2 zile pe la prânz s-a mutat la cer. Ca să vadă ucenicul că Sfântul Antonie vedea sufletul cum zboară și cum îl duc îngerii. Trebuia să moară Sfântul Macarie cel Mare. Și Sfântul Macarie cel Mare, cu 9 zile înainte de a muri, Macarie egipteanul, vine un heruvim în persoană, în real, înger, cu o căruță de aripi și cu ochi mulți și îi spune: învață obște așa, învață obște așa, învață obște așa, și 9 zile a stat lângă el în chilie. Frații nu-l vedeau. Sfântul Macarie vorbea cu el cum vorbim noi doi la emisiune. Și a spus: de acum poți să pleci, că frații știu ce au de făcut, știu toată în reală, hai să zburăm, că ne așteaptă Dumnezeu. Ce face un om azi când moare? Ne speriem, îi punem perfuzie, vine ambulanța, îl resuscitează, îi suflăm în gură, îi facem respirație artificială, îl resuscităm. Nu, ăla a întins mâinile pe piept cu pace și a dat Duhul și sufletul a plecat la cer și trupul a rămas pe pământ. Deci, alte lucrare. Și din treapta cea mai și mai era una frumoasă, aia îmi place mie extraordinar. Vreau să o folosesc, sau poate am folosit-o la începutul emisiunii și n-am fost atent, dar sigur mi-a scăpat, bănuiesc. Acum mi-am să amintim. Mergea Sfântul Antonie în cetate. Era chemat cu treabă. Și vede pe zidul cetății un drac mare, cum stătea la soare și tolănea așa ca un panteră, când pe o parte, când pe alta, când pe o parte, când pe alta. Și dacă avea de la Dumnezeu această îngăduință să mustre duhurile necurate, îl întreabă: ce faci, mă, murdarule, mă, învechitule în rele, ce treabă ai tu aici la cetate? Cuvioase Antonie, știi care e misiunea mea? Toată cetatea asta este sub stăpânirea lor mei. O păzesc ca nu cumva unul să ridice mintea la Dumnezeu. Cum adică? Păi că dacă unul se scoală dimineață cu chef de rugăciuni, imediat am trimis hoardele de draci tineri și proști și îl încurcă până se plictisește, până îi dă lene, până îi dă trândăvie, până îi dă nepăsare, până nu-l mai interesează. Dacă unul e și mai răzvrătit, venim cu el și batem război, găsim noi o metodă și toată lumea e la cheremul nostru. Și Sfântul Antonie zice: și oamenii știu că tu faci treaba asta, dar de ce trebuie să știi? Ei trebuie să slujească nouă, că noi trebuie să umplim iadul cu ei, nimic în plus. Lumea trebuie să trăiască un cotidian, n-are voie să fie altfel, pentru că dacă e altfel, ne strică nouă, feng shui-ul, cum spunem noi azi. Și se pune Sfântul Antonie pe plâns și ridică mâinile la cer și că: Doamne, te rog eu frumos, salvează cetatea aceasta. Și ce îi spune Dumnezeu din cer? Antonie, nu te mai ruga, că nu-i pot ajuta. Cum, Doamne, dar creatura ta, sfăpturile tale, e o cetate întreagă. Oamenii aceștia nici măcar cu buzele nu mă cinstesc, cu inima departe sunt de mine, ei n-au nicio treabă cu Dumnezeu, de aia nici eu nu pot să-i ajut.